împreună în modul acesta. Îți mulțumim pentru dragostea ta. Te rog să ne binecuvintezi, te rog să ne întărești, te rog să lucrezi tu în viețile noastre. Îți mulțumim pentru tot ceea ce fac frații noștri, te rog să îi întărești, te rog să le răsplătești și îți mulțumim, Doamne, în numele Domnului Iisus, Tată, îți mulțumim pentru toate. Amin. Amin. Amin, mulțumesc. O altă chestiune, fratele Freddy m-a rugat să înregistrăm întâlnirea noastră pentru că vrea să facă parte de discuțiile de aici și altor frați din bordul de conducere al Praise, dar și poate la frați, surori, sponsori în acest program. Așa că să știți că de asta undeva s-ar putea să vă apară notificarea cu înregistrare. So, Freddy, would you like to be the moderator of the meeting? We are recording now, so we just had a prayer for asking God's blessing upon us on this meeting. Nu știu dacă fratele Ion Vasile ar vrea să spună ceva și apoi să ne gândim, nu avem un program neapărat făcut, dar îl construim așa din mers. Da, eu aș dori să spun câteva cuvinte înainte ca fratele Freddy să intervină în programul Praise Internațional. Dintre mesul 3 avem 3 frați păstori care n-au fost până acum. Este vorba de fratele Adrian Lupu. Să avem un pic de răbdare să și traducem, vă rog, absolut tot. Cred că așa e corect. Just a few words before Freddy will take over. Starting with the third quarter of this year, we have 3 new brothers in the program that the others might not know. So this is Pastor Adi Lupu Adrian. He just prayed earlier. Al doilea pastor este Silviu Mitroi din Telorman, dar n-a intrat până acum pe Zoom. Second one is Silviu Mitroi in Telorman, but he's not connected yet. Și al treilea frate păstor este Angel Dragu, păstor în județul Brașov, în apropiere cu fratele Viorel Santoiu. Nici dânsul văd că n-a intrat până acum. Este aici fratele Angel. A intrat. Da. Third one is Pastor Angel Dragu. He's a pastor in Brașov, pretty close with the area where Viorel Santoiu is working, so pretty close to Covasna. Ne bucurăm pentru frații noștri și mulțumim din toată inima fratelui Freddy și Praise Internațional pentru suportul financiar către acești păstori în România. So we are very thankful for this ministry and to you, Freddy, and all the people with Praise International for your support for the pastors in Romania. So Freddy, you next, please. Okay, great. Well, I just want to start by thanking all of the pastors who are willing to do this with me today. It is really, I consider it a great honor to be part of this Zoom meeting. And I don't know how often you are able to get together through Zoom, but I just praise God that through modern technology, I am able to join with you today. Aș vrea să vă mulțumesc tuturor care în seara aceasta sunteți la întâlnirea asta. Nu știu cât de des aveți ocazia să folosiți întâlnirile pe Zoom, dar mă bucur că prin intermediul tehnologiei astăzi pot să fiu împreună cu dumneavoastră. I had no idea that there was going to be such a full turnout today. I thought it was going to be maybe 3 or 4 of the pastors, but I am so happy that
sounds like pretty much everybody was able to come. N-am știut exact câte persoane vor participa. Inițial mă gândisem că probabil vom fi 3-4, dar mă bucur să văd că aproape toți suntem aici împreună. So again, I just thank you for making the effort to do this. And I don't know what was said before in Romanian exactly, but this was Emmy's idea, and I really appreciate it. And the idea that I had after that is that maybe, Lord willing, through this idea of communicating through Zoom, that in the future, our sponsors might have a better communication with their pastors in Romania. Nu știu exact ce s-a spus mai devreme în limba română. So not much was said earlier in Romanian. Okay. Just technical stuff maybe. Dar inițiativa asta de a ne vedea împreună online, mă bucur pentru ea și am plusat, zice fratele Freddy. La un moment dat în viitor, poate vom reuși să aducem împreună frați păstori cu sponsorilor prin intermediul întâlnirilor acestora online. So I don't want to jump to any huge conclusions about how big of a change this could be, but after talking with Emmy about this, I started talking with some of the leaders in some of our other countries about the possibility of organizing Zoom meetings with the pastors in their field, and there's been a general positive consensus. Nu mă arunc la concluzii despre ce impact va avea întâlnirea aceasta, dar în urma discuțiilor cu Emmy am discutat și cu alți lideri de țară unde lucrăm, dacă ar fi o variantă să avem astfel de întâlniri online, și răspunsul a fost unul pozitiv. So, you know, when I think about in the past, even since I've been director for the last 12 years, the communication has changed greatly from occasional emails to more and more, especially like with Ioana, communicating by with Messenger, video Messenger. That has increased our communication quite a bit, and now if we can move into more of a communication with the pastors themselves between visits to the country, I think that would be a great improvement as far as our ability to encourage each other in the Lord. De când sunt directorul misiunii de 12 ani, am putut să văd un real progres în comunicare. Dacă la început comunicarea însemna e-mail-uri, schimb de e-mail-uri ocazional, în ultima vreme, cel puțin cu Ioana, am avut ocazia să discutăm mai mult chestiuni legate de program prin discuții video, prin apeluri video, și faptul că acum putem să trecem la chiar un alt nivel de a avea întâlniri cu păstorii între vizitele pe care putem să le facem fizic în țară, asta ne ajută mult să ne încurajăm unii pe alții în Domnul. So I think, as you understand, as Praise International, our desire is to encourage you pastors who are working hard in a country where it's not very easy to work, and you are being faithful to your work, and we're doing that, of course, through finding sponsors, and also through finding funds at times when there's projects or when there are very important needs that would be very difficult for you to meet. And we would have the privilege of participating with you in these kind of financial needs. Dorința noastră la Praise este să vă încurajăm pe dumneavoastră, pastorii locali,
care lucrați în țări unde poate nu este atât de ușor lucrul cu Evanghelia și dorim să încurajăm prin identificarea de sponsori pentru lucrare și poate chiar și atunci când există proiecte să încercăm să identificăm fonduri ca să ajutăm proiectele să ajutăm în mod punctual proiecte ale bisericilor. And this would represent another occasion for number one, for me to feel like I can have a more personal contact with the pastors that we are sponsoring. And then secondly, I'm always looking for stories, information from you that I can communicate with the sponsors. And this is a great way for me to feel like I can communicate encouraging things to the sponsors and possibly do this by just actually having recordings like this, or by just telling them what we talked about. Go ahead, translate that. În întâlnirile acestea, în primul rând, mă ajută pe mine personal să simt mult mai bine ce se întâmplă, să înțeleg ce se întâmplă comunicând în mod direct cu dumneavoastră. În al doilea rând, întotdeauna caut informații proaspete și întâmplări despre ceea ce se întâmplă pe câmpul de misiune pe care să le pot transmite mai departe celor care susțin lucrarea aceasta. Mm-hmm. And I will just kind of throw in, especially since I've come back in the month of May, I've actually been visiting some of the YouTube sites where I can watch, like the church at Campina. I can watch Pastor Jan Vasily, Pastor Emmy Vasily preaching. There's no translation, but it is really encouraging for me to be able to actually watch it and to be a part of it and to hear you singing worship. And I think I even watched another worship service too of another one of you pastors. I'm not sure, maybe it was it was another pastor that I actually was able to catch a part of a message with too. În special de la ultima vizită din mai anul acesta, am căutat și am încercat să identific pe YouTube canalele pe care bisericile din România transmit și am putut să fiu parte la serviciile divine de la Câmpina, de exemplu, să aud predicile, deși nu sunt traduse, dar să aud închinarea și să pot să mă bucur cu biserica. Și am mai fost încă o altă biserică unde, sau unul din frații păstori, dar nu mi-aduc aminte exact care, de la care am găsit și am prins o bucățică de mesaj pe YouTube. I think it might have been VRL, but I'm not sure. But it makes me feel like I'm there, a presence. And if I was there, of course, I'd be hearing a translation too. But that's okay. I do feel like when I watch it that I'm actually there in the worship service with you, and it's something that actually happened. I might be watching it on the same Sunday, and it does bring me closer to you, and I appreciate that. Mă ajută, e ca și cum aș fi acolo. Sigur, dacă aș fi fizic, probabil că aș auzi și ceva traducere și aș înțelege mai multe din ceea ce se întâmplă, dar să văd, să aud închinarea, apreciez, mă ajută să mă conectez. And we'll see how it develops, as possibly I can encourage some of the sponsors to try to find those YouTube websites as well. Și vom vedea cum evoluează lucrurile. Chiar voi încuraja și sponsorii să încerce să identifice dacă aveți la biserică și transmiteți online, să poată să vadă serviciile divine ale bisericilor unde slujiți. I'd like to just start off by bringing you a spiritual encouragement, and then, of course, my greatest desire is to hear from you and to hear what God is doing in your ministries.
Aș vrea să vă aduc și un cuvânt de încurajare din Scriptură și, bineînțeles, cea mai mare dorință a mea după aceea este să vă aud pe dumneavoastră aducând noutăți din lucrare. So I like to look at John. This is one of my favorite Christmas passages in John chapter 1, verse 14. Aș vrea să ne uităm în Evanghelia după Ioan, capitolul 1, versetul 14. Este unul din pasajele mele preferate de Crăciun, de sărbătoarea nașterii Domnului. As you know, the Gospel of John doesn't have any of the narrative of the Christmas story, but for me, John chapter 1, verse 14 is a little part of the Christmas story. Așa cum știți, Ioan nu are partea aceasta de narațiune despre nașterea Domnului Iisus Hristos, dar uitându-mă la versetul 14 din capitolul 1, reprezintă esența Crăciunului. Could you go ahead and read verse 14? Yes. Cuvântul Domnului spune așa: și cuvântul s-a făcut trup și a locuit printre noi, plin de har și de adevăr. Și noi am privit slava lui, o slavă întocmai ca slava singurului născut din Tatăl. Amin. Amen. So this verse is basically on the day that Jesus was born. Versetul acesta se întâmplă în ziua când Domnul Iisus s-a născut pe pământ. This first phrase is the Christmas story right there. On that day, the Word became flesh. Prima propoziție de aici este exact Crăciunul. Cuvântul s-a făcut trup. And I think this is beautiful because on this day, God presented himself in human form so we could see what God would look like in human form. Și un lucru minunat este, pe care îl vedem aici, este că Dumnezeu a luat chip de om pentru ca noi să putem să-L vedem pe Dumnezeu într-un mod în care înțelegem. This is, of course, the incarnation of Jesus Christ. Asta este întruparea Domnului Iisus That's Hristos. what Christmas is all about. Despre asta este Crăciunul. I believe that our Christian growth in Jesus Christ is about the incarnation of the Word of God in our lives. Cred că maturizarea noastră ca și creștini în Domnul Iisus Hristos are legătură cu întruparea Domnului Iisus Hristos. As Jesus comes into our lives and we allow him to make us like Jesus Christ, the Word of God is becoming flesh. Atunci când îi permitem Domnului Iisus să intre în inimile noastre și îl lăsăm pe El să prindă chip tot mai mult în noi, atunci el se întrupează în noi, ia ființă în noi. You know, one of the greatest privileges we have is demonstrating to the world what Jesus Christ looked like. Unul din marile privilegii pe care îl avem este să putem să demonstrăm lumii cum arată Domnul Iisus Hristos. Demonstrating to the world what the Word of God looks like. Să demonstrăm lumii cum arată cuvântul lui Dumnezeu. What an awesome privilege, what a challenging and really a heavy responsibility that God has given us. Ce privilegiu, ce provocare, dar și ce responsabilitate imensă pe care Dumnezeu ne-o dă fiecăruia dintre noi. And of course, this is true for all believers, but I think it even has a more powerful truth for us as men and women of God, as preachers of God's word, and to be able to demonstrate to the world, to the people in our villages, what Jesus looked like, what the Word of God looks like. Și cred că asta se aplică tuturor credincioșilor, dar cred de asemenea că este mai puternică responsabilitatea aceasta și mai mare privilegiul acesta pentru noi ca și predicatori, acolo unde Dumnezeu ne-a așezat în orașul nostru, în comuna noastră, să arătăm lumii cum arată Domnul Iisus și cum arată cuvântul lui Dumnezeu. And the Apostle John says, and we beheld his glory,
as the glory of the only begotten Son of God from the Father. Apostolul Ioan continuă și spune, și noi am privit slava lui, o slavă întocmai ca slava singurului născut din Tatăl. Now, I think this is kind of a special truth for Jesus, who displayed God's glory in his life. Cred că este un adevăr specific Domnului Iisus Hristos care a arătat slava lui Dumnezeu în viața lui. And in his death on the cross and resurrection. În moartea lui și în învierea lui. But I also think that in a real way, as we live like Jesus Christ, we can give God the glory. Dar cred în același timp că atunci când noi trăim ca și Domnul Iisus Hristos, îi dăm slavă lui Dumnezeu. The victories that we can have through living for Jesus Christ is going to be glorious, and we're going to give God the glory for it. Biruințele pe care noi le putem avea prin Domnul Iisus Hristos vor fi biruințe glorioase și atunci vom avea ocazia să-i dăm toată gloria lui Dumnezeu, toată slava lui Dumnezeu. People are going to give God the glory when they see us as leaders living in the footsteps of Jesus Christ and living out God's word. Oamenii din jurul nostru îl vor slăvi pe Dumnezeu atunci când ne vor vedea pe noi ca și lideri călcând pe urmele Domnului Iisus Hristos și trăind ca și El. Now this verse ends with a beautiful description of how Jesus was when he was the Word become flesh on this earth. Acum, versetul acesta se încheie cu o minunată descriere despre cum era Domnul Iisus Hristos înainte să devină cuvântul care s-a făcut trup pe acest pământ. John, the Apostle John describes Jesus as being a man full of grace and truth. Ni-l descrie pe Domnul Iisus Hristos când s-a făcut trup pe pământ și Apostolul Ioan îl descrie în prima parte a versetului. În engleză este inversată ordinea. La noi spune, a locuit printre noi plin de har și de adevăr. Is it a teeny bit different in Romanian? Yes, it is just the opposite. So this is not the end of the verse, but I got the idea. Oh, okay. Yeah. So our verse finishes with that Jesus Christ was full of grace and truth. So what okay, this is about what our lives should look like if we look like Jesus Christ. Dacă arătăm ca și Domnul Iisus Hristos, descrierea aceasta ar trebui să fie valabilă și pentru viețile noastre, plin de har și de adevăr. Yes, we have to be full of both of those things. As men of God, as pastors, we are preaching the truth every Sunday behind the pulpit. We are preaching the truth in our Bible studies every week, but we're also supposed to be demonstrating that truth through the grace that we have in our lives towards one another. Ca și pastori și predicatori, avem chemarea să predicăm adevărul acesta în fiecare duminică de la amvoanele bisericilor. Predicăm adevărul la fiecare întâlnire de studiu biblic pe care o avem, dar mai mult decât predicarea, suntem chemați să demonstrăm și noi adevărul acesta prin harul lui Dumnezeu, demonstrând harul lui Dumnezeu. As we preach and teach the truth of God, it's going to be much more powerful if our lives are demonstrating the grace of God and living out the truth of God. Dacă predicăm și învățăm pe alții adevărul lui Dumnezeu, adevărul acesta și predicarea va fi mult mai puternică atunci când viața noastră demonstrează harul lui Dumnezeu și trăiește adevărul pe care îl predicăm. And I believe that this can only happen. I think we all would believe this can only happen when God has filled us and is controlling us. Și cred că lucrul acesta se poate întâmpla doar atunci când Dumnezeu ne umple și ne controlează viața.
Verse 16 says, and that his fullness, we have all received of his fullness. Versetul 16 mai departe, Ioan spune, și noi toți am primit din plinătatea lui. And that's grace upon grace. Și har după har. So his fullness is in us, his presence is in us, and that fullness is it says it's grace upon grace, and that idea is just grace packed upon grace, grace that is packed in, and more grace. Vedeți, avem în noi, spune, am primit din plinătatea lui, avem în noi prezența lui Dumnezeu. Și prezența aceasta, plinătatea lui, se manifestă, spune, har după har. În limba engleză este har peste har. Te umple de har și apoi încă mai pune deasupra și mai mult. So it's like grace is full and running over out of our lives. Harul te umple și dă pe din afară din viața ta. You know, like our joy is full and running over, and as Christians, Ca și creștini, bucuria noastră ar trebui să fie deplină și să se reverse pe din afară. like our love for the Lord and the love of God, we're full of it and it's running over out of our lives. Suntem plini de dragostea lui Dumnezeu și dragostea aceasta dă pe din afară din viețile noastre. Luke chapter 6, verse 36. Luca, în capitolul 6, versetul 36, talks about that it's from the Sermon on the Mount, Jesus preaching. Domnul Iisus vorbește în predica de pe munte And he says that we should be merciful just as our Father is merciful. și ne îndeamnă spunând, fiți dar milostivi, cum și Tatăl vostru este milostiv. And that's a lot of mercy. Asta înseamnă multă milă. And it's not easy to be merciful as our Heavenly Father was merciful. Și nu este ușor să fii milostiv așa cum Tatăl nostru ceresc este milostiv. And it's talking in verse 37 about our grace with others and our forgiveness with others. Apoi în versetul 37 în Luca 6 vorbește despre harul pe care ar trebui să-l arătăm altora și iertarea pe care să le-o arătăm And the altora. forgiveness, of course, that we can experience with God. Și bineînțeles, este iertarea pe care noi o experimentăm din partea lui Dumnezeu. But then he talks in verse 38, give and it shall be given unto you, good measure, pressed down, shaken together, running over. Și apoi în versetul 38 spune, dați și vi se va da. Ba încă vi se va turna în sân o măsură bună, îndesată, clătinată, care se va vărsa pe deasupra. You know, as Christians, as we are living like Christ, as we are demonstrating the word of God in our lives, it's going to be a life of abundance. Ca și creștini, trăind și demonstrând viața Domnului Iisus Hristos în noi, viața aceasta va fi o viață de abundență, o viață din belșug. Christ came to give us a life more abundant. Domnul Iisus a venit să ne aducă viață și încă viață din belșug. A life full and running over. O viață care este plină și se revarsă. And our life needs to be full of grace and running over with grace. De aceea viețile noastre trebuie să fie pline de har și să se reverse harul acesta pe din afară. Our life will be a demonstration of the amazing, extremely great blessing that God's presence in our life is. Viețile noastre trebuie să fie o demonstrație a cât de uimitor este prezența harului lui Dumnezeu în viețile noastre. And I just want to praise God that you pastors are really doing this. You are demonstrating God's word in your life. Și vreau să îl laud pe Dumnezeu pentru că voi, pastorilor, demonstrați prezența lui Dumnezeu în viețile voastre. You are, when people see your lives,
they are seeing Jesus Christ. Și atunci când oamenii se uită la viețile voastre, ei îl văd pe Domnul Iisus Hristos. And your lives are an inspiration not only to the people around you, but your life is an inspiration to the people here, thanks to this communication that we can have. Și viețile voastre sunt o inspirație nu doar pentru oamenii din jurul vostru, dar și pentru oamenii de aici, datorită comunicării pe care putem să o avem. So thank you for your great example and inspiring example of living out the Word of God and walking in the steps of Jesus. And now I want to hear some of those examples. Așa că mulțumesc pentru exemplele dumneavoastră de a umbla în harul lui Dumnezeu și de a arăta viața Domnului Iisus Hristos. Acum aș vrea să auzim câteva din exemplele acestea din lucrarea dumneavoastră. So if you want to just, maybe you can kind of direct how the pastors can share right now from their own individual ministries, how God has been working through them, and also what their Christmas ministry will look like. Haideți să încercăm să împărtășim, vă rog, cât mai concis, fără formule lungi de introducere, experiențe din lucrare despre cum Dumnezeu a lucrat în ultima vreme și cum vedeți perioada aceasta a sărbătorilor, cum va fi pentru dumneavoastră în ceea ce privește lucrarea. I'll let you go ahead. Ok, fraților, cred că ar fi potrivit să spunem Tata, tu nu ai semnal acolo, îmi pare rău, noi nu te auzim. câte ceva, dar să vă prezentați. Nu știu ce să fac. Eu sunt la capătul pământului aici, nu știu. Da, cred. Să se prezinte frații, pentru că avem frați noi în program și nu ne cunoaștem unii cu alții. De unde sunt, despre familie și, cum a spus fratele Freddy, câteva lucruri. Dar pe scurt, poate 2-3 minute cel mult. Vă rog. Încep eu? Vă rog, chiar sunteți primul pe ecran și mă gândeam că dacă nu zice nimeni, atunci o să iau la rând de pe ecran să vă numesc eu ca să nu pierdem timpul. Mulțumesc. Mă numesc Lupu Adrian, lucrez în Periș, în zona Periș, sunt păstor la 4 biserici. So I am Lupu Adrian. I am working in Periș area, pastoring 4 churches. De 27 de ani. For 27 years now. Da. Și dacă fratele spunea că noi suntem o inspirație, noi mulțumim fratelui că și pentru noi, frații care ajută fratele și frații care sponsorizează și care simt cu lucrarea de aici, sunt o inspirație pentru noi. So you were saying, Freddy, earlier that we are an inspiration, but we want to tell you that you as well through this ministry and the sponsors who are supporting the ministry here, you are all an inspiration for us. Anul acesta a fost un an deosebit în zona noastră. Am avut 5 botezuri în 3 dintre cele 4 biserici. So this year was a special year for our churches. In 3 of the 4 churches, we had 5 baptisms this year. Wow. A fost o lucrare deosebită. N-am avut ani așa de bogați ca și anul acesta, prin harul și mila Domnului. It was a special ministry because in the past there were years that were not so spiritually rich like this year, but this was by the grace of God.
Am avut evangelizări, cu cortul în satele care le păstoresc sau evangelizări în biserici. Asta vară. We had evangelism nights. Some of them in the church building, some of them in like a tent meeting in the villages. Acum așteptăm sărbătorile de iarnă, un timp aglomerat cu multe programe. So now we're looking forward to Christmas celebration, which is a busy time of the year with many programs going on. Având mai multe biserici, am făcut așa programul și duminica și în timpul săptămânii să pot să ajung la cât mai multe biserici. Așa, duminica merg la 4, câteodată și chiar și 5 programe. So because I have to cover multiple churches, I'm trying to get to all of them on Sunday and during the weekdays. Sometimes on a Sunday I would attend 4 or maybe even 5 church services. Wow. Și mulțumim Domnului că ne dă har și ne dă sănătate să putem să alergăm. But we are thanking God for giving us grace and health to be able to do all of this. Am o familie compusă din soție, 2 băieți mari și 2 fetițe mai micuțe. So about my family, I'm married. We have 2 sons, they're older, and 2 daughters, they're younger. Băieții 25 și 23 de ani, Our fetițele sons, they're 25 and 23. și fetițele 13 și 12. And the daughters, they're 13 and 12. Și vă mulțumesc pentru că m-ați acceptat în grupul ăsta. And thank you for making me a part of this group. Mulțumesc. Amen. Mulțumim, God bless. frate Adi. Fratele Angel Mincu, următorul pe ecranul meu, vă rog. Dragul Angel. Greeting. Ok, fratele Angel, da, vă rog. Sau Dragul, numele de familie. Da. Da, numele meu este Dragul Angel. Sunt căsătorit de 25 de ani și avem o fetiță pe nume Sara, de 20 de ani. So I am Dragu Angel, married for 25 years now. We have a daughter, she's 20 de ani, fica? Da, 20 de ani. Okay, Da. yeah, 20 years, our daughter. Da. Păstoresc biserica din Comuna Prejmer, județul Brașov, de peste 20 de ani și pot să mărturisesc că deși nu am avut rezultate explozive și foarte spectaculoase, totuși credincioșia Domnului s-a dovedit și s-a arătat prin faptul că biserica a crescut încet, dar sigur, și s-a întărit tot mai mult și s-a maturizat tot mai mult. Și I am the pastor of the church in Prejmer, Brașov. Prejmer is the village for over 20 years now. And although I cannot say that we had spectacular results and changes, still we can say that over the years we saw God's faithfulness, because the church grew in a slower way mode. Solid. Yeah, but this happened and the church was strengthened. Amen. Da, sunt cea mai mare parte sunt concentrat în slujirea mea și în viziunea mea să devenim și să facem ucenici ai Domnului Isus.
most of my ministry and my vision is focused on becoming and making disciples of Jesus Christ. După cum ne-a spus Domnul Iisus în a doua parte a Marii Trimiteri, și învățați să păzească tot ce v-am poruncit. As Jesus said in the second part of the Great Commission, teach them to keep what I commanded you. Amen. Cred că având o calitate de caracter, având un caracter bun, asemenea Domnului Iisus, cred că vom fi mult mai acreditați și mult mai sprijiniți, să zic așa, de Dumnezeu ca să câștigăm suflete pentru Domnul, dacă viața noastră seamănă mult cu a Domnului Iisus. I believe indeed that having a character that resembles to Jesus Christ, God will be faithful and He will support us in winning souls for Him. Și ca să nu fiu lung, vreau să vă mulțumesc și eu în încheiere pentru că m-ați primit în acest grup și pentru mesajul pe care l-am primit prin fratele Harris și care a fost un mesaj încurajator pentru mine. Zic Domnul să binecuvânteze pe fratele Harris și pe toți slujitorii în acest grup. Amin. So thank you as well for making me a part of this group, and thank you for your message. It was really encouraging for me. May God bless you and all the pastors in this group as well. Mulțumim, frate Angel. Fratele Angel Mincu, vă rog. Angel Dragu. Da, dar avem și un frate Angel, de asta zic. Scuze. Dacă îl lăsați acum se prezintă dumnealui imediat și faceți cunoștință. Da. Domnul să vă binecuvinteze, mă numesc Mincu Angel, sunt pastor de 20 de ani în Zimnicea. Și, so, you know Angel Mincu, pastor in Zimnicea for 20 years now? Yes. Am avut o lucrare frumoasă în Zimnicea, în fiecare an am avut botez nou testamentar. Every year now, in the past years, we had a baptism in our church in Zimnicea. Acum, momentan, suntem în perspective să deschidem 3 puncte de misiune. Deci în Fântânele, deja am discutat duminică, zilele acestea cu frații, pentru o casă unde să ne strângem cu toții, ca să deschidem un punct de misiune. So După now aceea, in the future perspective, we are looking at the possibility of opening 3 new mission points. Just this Sunday, we had a discussion with the brothers about renting a house where we can have meetings in the village Fântânele. Da, în Năsturelu, iar cineva ne dă o cameră specială pentru biserică. In the village of Năsturelu, we have somebody who offered to give us a room where we can have church meetings. Amen. Da, și avem iar în Smârdioasa câțiva prieteni care încercăm să-i aducem la Zimnicea, pentru că momentan nu avem unde să ne strângem în Smârdioasa. And then the third one, the village of Smârdioasa, where we have a few friends that we're trying to bring them over to Zimnicea at the church services, because we don't have a place where to meet there. Okay. Mm-hmm. Acum, momentan, ne pregătim de sărbătorile de iarnă, nașterea Domnului, și totodată sperăm să deschidem anul cu un botez. So now we're looking into, we're getting ready to celebrate Jesus' birth, and hopefully we will start next year with another baptism as well. Okay. Mulțumim frumos fraților, mulțumesc fratelui pentru mesaj și de asemenea tuturor fraților care s-au implicat în susținerea. Thank you for your message, and
queue. And thanks to all of those who got involved with supporting this program. Da? Și doresc ca Dumnezeu să binecuvinteze toată osteneala dânșilor. May God reward all your efforts. Amen. Mulțumim, frate Angel. Fratele Marian Jipa. Vă rog să vă deschideți microfonul. Aveți microfonul închis. Acum. Acum, da, în primul rând mă bucur că vă văd și vă văd pe toți. I'm glad to be able to see all of you. Fratele Harry, nu știu ce mănâncă, dar e din ce în ce mai tânăr. So, Freddie, I don't know what you're eating as meals, but you look younger and younger every time we see each other. My shave, maybe. E de la barbierit. Da, noi ne cunoaștem, mare parte știm fiecare cam ce lucrăm. Aici la Pitulicea lucrurile sunt într-un făgaș bun. Mergem înainte, avem activități și în satele din jur și la biserică. Am făcut câteva lucrări de... I believe the ministry in Pitulicea is going well. We had some activities in Pitulicea as well at the church and some in the villages around Pitulicea. Am făcut câteva lucrări de renovare, a fost nevoie pe la interior, pe la biserică. Anul viitor vrem să renovăm și partea de exterior. Recently, we did some work at the church building inside. Next year, we're looking at some restoration that needs to be done on the outside of the building as well. Okay. Și de asemenea, tragem nădejde să putem să găsim un teren în satul Mărgineanu, unde e o lucrare frumoasă printre romi. Avem promisiuni că cineva ne-ar putea ajuta cu o construcție metalică, deci cu structură metalică care să fie mult mai ieftină. In the future, we are hoping for a piece of land in the village of Mărgineanu, where we have a ministry among Roma people. And we have some promises that somebody would help us with a metal structure building, which is a little bit cheaper. Da, am avut un an cu foarte multe activități misionare. Am fost foarte mult plecat, mai multe zile pe săptămână anul ăsta. So this year we had a lot of missions going on, many trips for multiple days over 1 week. Dar asta nu ne-a împiedicat să avem un program frumos în biserică. Chiar acum de sărbători, săptămâna aceasta, avem o întâlnire special doar cu femeile. But still we had meetings in our church, and now as we come closer to Christmas, just this week we're going to have a special meeting for ladies in our church. De asemenea, avem o lucrare cu copii, avem 31 de copii cu care o să ne întâlnim și o să avem activități de Crăciun. Probabil o să organizăm și un grup de colindători cu ei și să mergem aici prin localitățile astea. Also, we have a beautiful children ministry. We have a group of over 30 children. We're going to have a meeting with them for Christmas, and probably we will take them caroling as well in Pitulicea and maybe some of the villages around. Duminica cea trecută am avut un program special în biserică, am avut musafiri. Last Sunday we had a special church service. We had some guests in our church. Iar pentru anul următor, imediat după sărbători, vom începe un timp de rugăciune. And for next year, one of the plans is just after holidays to have a prayer time. Și ca să economisim curentul la biserică, o să ne întâlnim în case, prin rotație la fiecare. And to save some money with the power bill, we decided to have the meetings in our homes and take turns. E o formulă bună de evangelizare. Noi am experimentat-o și anii trecuți, când nu a fost pandemie.
I believe it is a good way to do evangelism as well, because we used to do this before the pandemic. Pentru că, în general, cel care este gazdă mai cheamă și pe alți prieteni la el acasă, împreună cu Because usually the host would invite some friends or neighbors to come over. Cam atât. Ok. Mulțumim, frate Marian. Fratele Daniel Furdui. Da, mă bucur că mi-a venit rândul. Mă numesc Daniel Furdui, păstoresc cercul acesta de biserici de 18 ani. So I am Daniel Furdui, a pastor in this area of churches in Țigănești for 18 years. Am 4 biserici, în Țigănești 2, Cervenia și Conțești. So there are 4 churches, 2 of them in Țigănești, Cervenia and Conțești, the other 2. Aș vrea să spun câteva cuvinte despre filiala de la Conțești. So I would like to share some about the mission church in Conțești. Avem puțini credincioși acolo. Am avut 2 bărbați și unul a plecat la Domnul și am rămas cu un bărbat și câteva surori. So we only have a few believers there. We had 2 men. One of them went to see the Lord, and so he didn't come back. No, I don't think so. So we only have fratele care a mers să vadă pe Domnul nu s-a mai întors, ziceam. Da. Am adăugat eu. În acest context ne concentrăm atenția, lucrarea mai mult pe copii din afara bisericii. So we only have one man and a few sisters in the church, and having this context, we're focused on the children ministry, children that are from outside the church. Da. Okay. În contextul actual am avut o întâlnire cu copiii duminică și o să avem încă una sâmbătă la ora 11, când o să învățăm colinde, ceva de Crăciun și o să le facem și niște cadouri. So we had a children meeting on Sunday, this past Sunday. We're going to have another meeting with them this coming Saturday. We would like to teach them some carols and share with them a Christmas story, and then offer them some gifts as well. În alți ani, în perioada aceasta a lunii decembrie, au venit la biserică și pentru programul de Crăciun între 80 și 100 de copii. In the past years, for this Christmas meeting, we had an attendance between 80 and 100 children at the church. Wow. Spre deosebire de alte comune, Comuna Conțești are mai mulți copii la școală. Sunt jur de 180 de copii, clasele 1-8. So different to other villages where there are not so many children, the school in Conțești, between 1st and 8th grade, there are about 180 children in school. Prin urmare, eu voi merge joi și vineri prin comună și voi chema copiii pentru programul de Crăciun de sâmbătă de la ora 11. So my plan is to visit the village on Thursday and Friday and launch the invitation for children to come on Saturday at our meeting. Iar în săptămâna următoare am organizat miercuri seara, pe 21, o seară de colinde pentru adulți din comună. And next week, on the 21st, on Wednesday night, we will have a caroling night for the adults in the village as well. So a ministry with the grown-ups. Amen. La această seară va participa orchestra de la Țigănești și un frate care cântă bine și frumos la orgă. So for the ministry on next Wednesday,
we're going to have the orchestra from the church in Țiganești, and we have another brother who plays the organ very well, and they will. Încercăm să facem să organizăm această seară cu forțe proprii ca să ne coste mai puțin. Yeah, so all this we're trying to do it locally so that the costs are minimum. Da. Right. Având cele două biserici, Cervenia și Conțești, mai departe puțin, ajutorul care mi-l oferă mă ajută în ceea ce privește deplasarea sau transportul și le mulțumesc. Having these two mission churches, Conțești and Cervenia, and there is a distance between them and Țiganești, the support that I receive from you, it is very helpful with the commute that I have to make. Okay. So I really appreciate it and thank you. Amen. Da. Amen. Și acum un gând, am studiat în ultimele luni Evanghelia după Ioan împreună cu biserica de la Țiganești. With the church in Țiganești, in the last months, we have studied the Gospel of John. Și îmi place în mod deosebit această Evanghelie pentru că prezintă divinitatea Domnului Iisus Hristos. It is a very special book of the Bible for me because it presents the divinity of Jesus Christ. De curând am predicat din Ioan capitolul 1. Recently, I preached John chapter 1. Și am interpretat cele două expresii plin de har și har după har, ca fiind harul Domnului Iisus Hristos suficient pentru toți oamenii și pentru toate nevoile noastre. So the two expressions that you read earlier, full of grace and grace upon grace, I presented them as the grace of Jesus Christ being sufficient for all the people and for all our needs. Amen. Plin de har, în așa fel încât și cei ce s-au întâlnit dimineața cu Domnul Iisus și cei ce s-au întâlnit după masă cu El au avut parte de har. Nu era ceva care era în pericol să se termine la o anumită oră. Full of grace, as Jesus had grace to offer to those who met him in the morning, and still he had grace to offer to those who met him in the afternoon. So it was not something that would end at midday. Amen. Iar har după har pentru mine înseamnă în toate perioadele vieții noastre. Chiar dacă vin probleme sau încercări unele după altele, harul este suficient și ne urmărește în fiecare perioadă a vieții. And grace upon grace, I looked at it as Jesus' grace enough for all the seasons of our life. No matter what we're going through, there is enough grace to help us through that situation. Vă doresc tuturora sărbători binecuvântate împreună cu Domnul Iisus. So blessed holidays to all of you with Jesus. Thank you. Mulțumim. Fraților, am o mare rugăminte, este 8:03. Haideți să concentrăm mesajul nostru pe activități recente, din ce s-a întâmplat și ce planuri aveți. N-aș vrea nici să obosim și nici cineva să n-aibă ocazia să împărtășească. Mulțumesc mult pentru înțelegere. Fratele Viorel, mergem la Covasna. Vă salut pe toți din Covasna. So greetings to everybody from Covasna. Am creionat deja mesajul pentru Crăciun în seara aceasta. So tonight I already have the outline for my Christmas message. Okay. Anul acesta am avut un an special, bogat la Covasna. This year was a rich and blessed year in Covasna. Așa cum de mult n-am mai avut. Like we haven't had one for many years now.
Am avut 3 botezuri We had 3 baptisms, și am avut un timp foarte bogat la penitenciarul din Codlea. and a very good ministry at the jail in Codlea. Chiar aseară am avut evangelizare la penitenciarul din Codlea. Last night we had an evangelistic service at the jail in Codlea. Mai mulți deținuți au participat, au auzit Evanghelia And we had several inmates that were that attended, and they heard the gospel. și cu o parte dintre ei chiar ne-am rugat și și-au predat viața Domnului. And some of them even prayed with us and gave their lives to Jesus. Hallelujah. Nu știm ce ne așteaptă în anul 2023, We don't know what next year will bring, dar știm că Domnul este același. but we know that God is the same, El să fie slăvit. and to Him be the glory. Amen. Amin. Mulțumim, frate Viorel. Fratele Daniel Dragnea. Pace, fraților! Mă bucur pentru privilegiul acesta și vreau să mulțumesc și eu echipei din afară și celor ce ne sprijinesc și ne încurajează atât moral cât și spiritual și financiar, ceea ce privește lucrarea aceasta. Am ascultat lucrările fiecărui frate, slujirea, și ne-am bucurat să auzim. Experimentăm și noi de asemenea lucrarea și harul lui Dumnezeu în localitatea Scorțeni, Amin. Prahova. Dați-mi voie să experimentez și eu un pic harul dumneavoastră ca să pot să traduc, vă rog mult. I'm really thankful for this privilege, for being together, and I would like to start with thanking our partners abroad for all your support in the ministry here. I was listening to the testimonies of the other pastors and the way God is working, and we are experiencing His grace as well here. Au fost vremuri și mai bune, să zicem noi, omenește vorbind, dar sperăm că Domnul scoate lucrare puternică și din vremurile acestea pe care noi le considerăm omenește mai slabe. So from a human perspective, maybe we can say that we had better times, but I believe that God can bring positive things from these times that we would consider maybe not so good times. Săptămâna viitoare avem în programul nostru câteva evangelizări prin colinde. Next week, we are planning to have a ministry through caroling în localitate, din casă în casă, și vom distribui atât calendare devoționale cât și tractate, Noi Testamente. So we plan to go in the village, in Scorțeni, from house to house, and as we sing about Jesus' birth, we also intend to distribute. We have some devotional calendars, daily devotionals, and also New Testaments. Apoi pe 20 la grădinița din localitate, unde avem serbare cu 2 clase de copii, grupa mică, grupa mare, unde sunt 35 de copii și vor veni la această serbare cel puțin o persoană adultă, părinții, frați, surori, dacă nu 2-3 la fiecare. Next week also we'll have another ministry at the kindergarten in the village, where they have 2 groups, about 35 children, and we'll have a celebration with both these groups. So we expect that each child will have at least one parent attending. Amen. At least one person per Yes. child. So we're going to have adults there as well.
Un scurt mesaj cu ocazia sărbătorii nașterii Mântuitorului, dar și câteva colinde cu un grup de voluntari din Filipești de Pădure. So we're going to have a short message about Jesus' birth, and also some songs with a group of volunteers from the church in Filipești. Ne rugăm să dea Domnul har și binecuvântarea sa peste lucrare și să întoarcă cu roadă bogată la el. So may God bless this ministry, and may all of this bring fruit to his glory. Vă mulțumim și vă dorim sărbători fericite alături de Domnul Isus. Thank you, and have happy holidays with Jesus. Yes, thank you. Mulțumim, frate Daniel. Fratele Andy. Mă numesc Andy Nistoroiu, sunt slujitor la Filipești de Pădure. Anul acesta am reușit prin harul lui Dumnezeu să începem și să continuăm din 2 în 2 săptămâni un grup de părtășie la Călinești. So I am Andy, pastor in Filipești de Pădure. This year we were able to start and to keep building a new ministry in Călinești. It is a neighbor village where we meet every 2 weeks. Totodată, de fiecare dată când stăm la masa Domnului, surorile la noi în adunare pregătesc de mâncare și avem părtășie cu toată biserica. Also, one of the ministries that every month when we have the Lord's Supper, the sisters, they would cook for the whole church. So our fellowship will go on after the church service, will continue. Yes. Am început grupul cu familiile din biserică și ne rugăm ca la acest grup să se adauge și alte familii. We have another ministry. We have a group with the families from the church, with the couples. And our prayer is that other couples from outside the church will join us as well. Și ne dorim ca la începutul anului viitor să mai începem grupurile de casă. And our desire as well is to restart the home Bible study groups beginning next year as well. Yes. O să mergem cu colindul la Scorțeni, la Filipești. About this coming holiday season, we're going to support the caroling ministry in Scorțeni, and we're going to go caroling as well in Filipești. Și ca o mărturie interesantă, cel puțin pentru mine, îmi doresc să fiu atent la vecinii de pe stradă unde locuiesc și mă rog pentru mântuirea lor. Așa că îmi doresc să pot să-i și colind anul acesta special. Una dintre familiile tinere de pe stradă m-a abordat și m-a întrebat: nu vii cu colindul anul acesta și la noi? As a testimony, and this is interesting, at least to me, I'm trying to pay more and more attention to our neighbors, and I intend to go caroling and visit them, because one of the young families, one of the young couples, they asked me, "Are you going to come caroling with us this year?" So that was interesting question. Yes. Mulțumesc. Ne rugăm Domnului ca să binecuvinteze lucrarea fiecăruia dintre noi. Amin. May God bless the ministry of each of us here. Mulțumim, Andy. Fratele Decebal. Da, mă numesc Prică Decebal. Sunt căsătorit de 29 de ani.
Am 2 copii. Slujesc Biserica Baptistă de 22 de ani. So I'm Decebal, married for 29 years. Amen. 2 children. I'm with the Baptist Church for 22 years now. Amen. Da, mulțumim lui Dumnezeu că și anul acesta a făcut parte să avem 3 surori care s-au botezat. We thank God because this year we had the grace to see 3 sisters that were baptized. Da, suntem un număr de 40 de membri, plus copii, 35 și aproape la 75 de suflete în biserică. Our church grew to have about 40 people now, and we have a group of about 35 children, so total of 75 in our church. Biserica locală s-a axat pe misiunea externă, adică externă în afara bisericii, de fapt. We have a focus on serving people outside our church in the community. Da, lucrăm cu copiii romi din localitățile Goidești și Brăiești. And our ministry is, our church is involved with the children ministry in 2 villages in the mountains, Goidești and Brăiești. Fiecare săptămână le ducem pâine părinților pentru că nu au în zona respectivă, le vestim Evanghelia și îi ajutăm pe oameni să crească din punct de vedere spiritual. We visit the area every week on Saturday, and now we are delivering bread to the families, to the parents of the children, and sharing the gospel with them and helping them to grow spiritually. În localitatea Brăiești, de fapt, avem acolo o persoană care s-a întors la Dumnezeu. In Brăiești, actually, we have one person who came to Christ. Și dânsul face evangelizare cu copiii, cu rudele lui, aproape 28 de copii. And he is working, sharing the gospel with his family and relatives. He has about 28 children in his extended family. Wow. Și a apărut, de fapt, și lucruri neplăcute, de fapt, pentru că copiii, mergând la școală la ora de religie, copiii nu s-au mai închinat și preotul, de fapt, i-a pedepsit, le-a vorbit foarte urât și le-a trecut insuficient la cei mici, clasa 1, clasa 2. We also had some unhappy situations because the children attending school, and especially the religion class, they stopped doing the cross sign, you know, as it would be done in the Orthodox culture. So the teacher, who is the priest, he punished them somehow with lower grades. M-a întrebat ce trebuie să facem în situația aceasta și le-am spus că trebuie să ne rugăm lui Dumnezeu pentru el, nu trebuie să facem niciun rău. So children and parents, they asked me what should we do, and I replied that we should pray to God for the priest not doing it. Yes. Da. În biserică ne vom ocupa cu colindele, de fapt, biserica aproape 20-30 de persoane, ne vom pregăti pentru a merge în comunitate și la romi și la români să îi colindăm. So we're getting ready in this period as well to go caroling with a group from our church in our village. Dacă Dumnezeu ne va ajuta anul acesta, vrem să ajutăm copiii din biserică și din afara bisericii, să-i ajutăm cadouri, aproape 100 de copii din biserica noastră și inclusiv 180 din Goidești și din Brăiești. And with God's help, this year we plan to offer Christmas gifts to about 100 children in Ciuta, the children from our church and some others outside the church, and 180 children in Goidești and Brăiești. Da, mulțumesc pe această cale Praise International. So I would like to thank Praise International as well. Fratelui Harris. And to you, Brother Harris. De asemenea, mulțumim și sponsorilor noștri. And we would like to thank our sponsors. Și le transmitem sărbători binecuvântate. And may God give you all blessed holidays. Mulțumesc. Mulțumim. Mulțumim. Fratele Daniel Cocoș. Pace și bucurie.
Peace and joy. Mă bucur să fim împreună chiar în formatul ăsta. I'm really glad to be together, even in this way. Eu am fost plăcut surprins că încă mai fac parte din grupul ăsta. I was surprised in a pleasant way to still be a part of this group. Mulțumesc celor care încă mă susțin, Domnul să le răsplătească. I would like to thank those who still support me. May God reward you. În fiecare an noi avem o tabără cu copii foarte săraci. Am avut și anul ăsta. Every year, and this year we had a camp for very poor children. Unii dintre ei vin la biserică. Some of them, they attend our church. Împreună cu cei doi frați Vasile, ajutăm și familii sărace din zonă. We also support some poor families in the area here. Și vrem să vedem un progres, o schimbare în viața lor, în familia lor. And our desire is to see a change and the progress in their lives and in their families. Să vedem că și ei vor să aibă o viață mai bună, și spiritual și material. And we want to see them having a better life, first of all spiritually, but also materially. Ne bucurăm că vin oameni noi în biserică. We are really glad because we see new people coming to church. Dumnezeu lucrează. And God is working. Ajutăm pe cei care sunt mai săraci din zona noastră. Și Evanghelia. We are helping families in our area, especially poor families. We have a few poor families helping and sharing the gospel with them. Da, sunt căsătorit, am doi băieți. Am și About my family, I am married. I have two sons. Acum aștept pensionare. And now I'm looking forward to retirement. Yeah. Da. Ce să zic, Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți, să vă dea sărbători binecuvântate, pace și mult har. May God bless you all, and may you have peaceful holidays and rich grace from God. Da, mai ajutăm 8 familii din Ucraina care stau în Buzău. One other thing to mention is that we're involved with helping 8 Ukrainian families who live in Buzău now. Ne rugăm ca Dumnezeu să lucreze în viețile lor. And we pray that God will work in their lives. Amin. Mulțumim, frate Daniel. Și fratele Baby mai este, pe care nu-l văd, dar sper că ne aude. Și acum îl și vedem, îl auzim și noi. Vă rog, frate Baby. Da. Eu sunt Baby Prică, din zona Buzăului, mai precis din Bădila. Funcționăm aici din 2000. Anii 2000 am lucrat alături de fratele Cocoș, Daniel, Dumnezeu să-l binecuvânteze. Împreună a fost și fratele Decebal, Dumnezeu să-l binecuvânteze. Am fost o echipă bună, am construit de fapt împreună. A fost o lucrare frumoasă, încă este, o menținem. Amin. Avem și o lucrare cu copii. Faceți un pic de pauză, vă rog. Auziți? Vă auzim foarte bine, nu știu dacă mă auziți dumneavoastră pe mine. Eu nu prea aud bine, al meu nu prea se aude bine telefonul, nu prea e performant. Faceți un pic de pauză ca să pot să traduc, vă rog frumos. Gata, hai. Da, vă rog. Da. So, I am Baby Prica in the village of Badila, Buzău County, involved with the church ministry here since the year of 2000, so 22 years now. Working together with Pastor Daniel Cocoș from Buzău and with Pastor Decebal
from Ciuta. Vă rog, frate Baby. Da, avem și o lucrare cu copii, spuneam, o lucrare destul de frumoasă în toți anii ăștia. We also have a children ministry, and we believe it is a wonderful ministry. Da, am avut și botezuri în majoritatea anilor, biserica a crescut foarte bine. Gândiți-vă, vă rog, la experiențe recente, că fratele asta ne întreabă, pe lângă prezentarea generală, dumnealui e interesat ce s-a întâmplat de când ne-a vizitat în mai, ca să afle noutăți. Deci dacă aveți informații mai recente. Last year, nu prea vă aud bine, să știți. In the last period, we have seen the church growing. Anul ăsta eu partea mea, cea mai mare parte care fac, parte împreună cu biserica, ne-am ocupat cu construcția unui frate, unei case. One project that we had this year with the church, we helped one brother and we built a small house for him. Da. Încă nu am finalizat-o, casa respectivă, dar cu el e cuibilă, poate să locuiască în ea. It is not finished yet, but he moved in and he lives there because he had no place where to live. So this was one of the church projects and also a testimony in the community. Amen. Yes. Am avut câteva botezuri în vară, undeva în august. In August, we also had a baptism. Acum, pentru perioada asta, o să avem ceva cu copii, o să avem ceva program cu copii. Surorile să vină în casă aici, pregătesc ceva pentru bătrâni, ceva de copii pentru sâmbătă, o să aibă program la biserică. And this coming period, we're going to have a children's special program, just as we're meeting now. In another room in our house, there's a group of sisters. They're getting ready for the children meeting on this coming Saturday. Okay. Deci, în concluzie, facem lucrul Domnului, ne mișcăm așa cât de puțin. Zicea Domnul Iisus că unele să ne faceți, cu alte să nu ne lăsați nefăcute, completăm una și alta. So we are trying to do our best in doing the Lord's ministry. Maybe it is not much or it is not great, but we're trying to be faithful. Sure. Praise God. Da, asta, mulțumesc și eu pentru că asta m-a surprins pe mine. Proiectul ăsta dumneavoastră, Dumnezeu să vă binecuvânteze și ce să zic, sărbători cu binecuvântări, Domnul, Dumnezeu să ne binecuvânteze. So thank you for making me part of this project and program. Thank you for your support and may God bless you all. Amen. Mulțumim, frate Baby. S-a mai schimbat acum ordinea pe ecranul meu, dar cred că toți am trecut pe la toată lumea. Cred că da. Din moment ce nu zice nimeni nimic. Okay, so I think Fraților, și eu vreau să v-ați făcut să... Nu știu cine ce a zis. Eu aș vrea să le mulțumesc fraților că și-au făcut timp să intre în seara asta la această conferință. So I would like to thank all the pastors as well for taking the time to be part of this meeting. Mulțumim pentru pe care voi o faceți și pentru dubla 2. Da, dubla 2.
Mulțumim Domnului pentru slujirea pe care o face și spunem Dumnezeu să vă binecuvinteze. So we thank God for the ministry that you're all doing, and may God bless you all. Poate că v-ați întrebat și ați văzut că este pe Zoom cu noi și Ioana, presupunem. Ioana Vasile. Da. So maybe you saw and you wondered why Ioana is with us, Ioana Vasile. This is important. Should be loved with Ioana. Fratele Freddy Mulțumesc, zice, Freddy. e important, ar trebui să o iubiți pe Ioana. Da, mulțumesc, Freddy. Thank you, Freddy. Da, Ioana este contabil la bisericii noastre. So Ioana is the treasurer of our church, Maranatha Church in Câmpina. Și ea ține legătura între noi. She's responsible for the connection between us and Freddy, most of the communication, and also she's the one who takes care of all the transfers that are to be done every quarter. Also, she's the one who receives, translates, and sends over the reports and the prayer requests from the pastors. Is that all? This is only regarding Praise International. Yeah, right. See, right. It has to be part-time, Freddie. It has to be part-time. I know. Well, you know, when I say is that all, I mean that's all. That's almost everything. Mulțumim. Cu plăcere. Spuneam că Ioana este cea care se ocupă cea mai mare parte de comunicarea cu fratele Freddy. Ea se ocupă de transferurile fondurilor atunci când le primiți în conturile dumneavoastră personale. Tot ea primește de la dumneavoastră rapoartele, acele gânduri, exact ceea ce am împărtășit în seara aceasta, noutăți, haideți să nu le numim raport, ci noutăți din lucrare și planuri de viitor, motive de rugăciune pe care, așa cum spunea și fratele Freddy mai devreme, și dumnealui și Boardul Praise și mai ales sponsorii care susțin lucrarea aceasta le așteaptă cu nerăbdare și din țara noastră. Deci, mulțumim, Ioana. Ok. Freddy, you next. Well, let me just say thank you again for taking the time to be part of this video. This, I don't know if you really understand how amazing this experience has been. Thank you so much. Încă o dată aș vrea să vă mulțumesc tuturor pentru că v-ați făcut timp să ne vedem în seara aceasta. Nu știu dacă înțelegeți cât de important este pentru mine și pentru noi să avem parte de astfel de comunicare. And I want you to know that I will communicate everything that I've heard from you today with your individual sponsors in some way or another. Vreau să știți că tot ceea ce am auzit de la dumneavoastră în seara aceasta voi comunica sponsorilor care vă susțin în mod individual. I do this every time. Every time I hear something specific from your ministries, I will communicate that to your sponsor. Asta fac de fiecare dată când primesc de la dumneavoastră informații specifice în legătură cu lucrarea, comunic mai departe sponsorilor. And I think that some of you know also that I also take photos of you and I communicate the photos of you with your sponsors. And then sometimes I make every time I take the prettiest photo of you and your wife and I make a pretty photo prayer card for each of you. De asemenea, știți că atunci când vin în vizită, fac poze și iau cea mai frumoasă poză cu dumneavoastră, soția, familia și fac niște carduri de rugăciune pentru fiecare dintre dumneavoastră. And I print this up in a hard copy and I send that to your sponsor.
și printez cardurile acestea, le printez și le trimit prin poștă sponsorului dumneavoastră. And when I receive another photo from you, maybe 6 months to a year later, I hope at least a year later, then I will actually make another photo prayer card and send that to your sponsors. Și când primesc o altă poză de la dumneavoastră, poate peste 6 luni, cel mult un an, poate, sper să primesc, voi face alte carduri pe care să le trimit sponsorilor. Any prayer requests, any praises, and any photos, I send it to the sponsor because that reinforces with the sponsor how important their support is of you. Orice motiv de laudă pentru ceea ce s-a întâmplat în lucrare, orice cerere de rugăciune și orice poză pe care o trimiteți, toate acestea merg la sponsorii care vă susțin, pentru că lucrurile acestea întăresc pentru ei, consolidează importanța lucrării pe care o fac și a susținerii lor. You know, some sponsors, they give because they're doing it for the Lord and they don't care if you don't send information. But most of them do care, and I have to say that sometimes they might complain. I haven't heard from my pastor for a long time, and sometimes it affects their desire to send support. Sunt sponsori care dăruiesc pentru că îl iubesc pe Domnul și nu sunt preocupați neapărat dacă primesc informații înapoi. Dar sunt sponsori care sunt afectați și chiar se plâng. Nu am mai auzit noutăți despre pastorul pe care îl susțin și asta le afectează dorința de a susține mai departe lucrarea. So I thank you again for your regular prayer requests, you know, as they come through Ioana and photos, because I use those and they're very important. I have some, and not necessarily in Romania, but I have some sponsors who actually have quit because they haven't heard. And again, I believe that sponsors should give from their hearts and just for obedience to the Lord, but there is that human part that really wants to hear information. Așa că vă mulțumesc pentru motivele de rugăciune, pentru pozele pe care le trimiteți și le veți trimite prin Ioana, pentru că ele ajută. Sunt situații, nu neapărat din România, dar avem sponsori care au renunțat la a susține lucrarea aceasta. Eu cred că fiecare trebuie să dăruiască din ascultare de Dumnezeu, dar este acea parte omenească din noi care dorește să primească un răspuns, o informație, o noutate cu ceea ce se întâmplă. And I'll just say quickly too, I think something that I could do better, that could work better, is that if I got a photo of all your sponsors and I sent a photo of your sponsor to the pastor. I have to say that I think that would be better if I could do that sometime. Și acum îmi spun ceva mie, că probabil aș putea face mai bine dacă aș face rost de o poză a sponsorului și să vă trimit fiecăruia dintre dumneavoastră și poate că altfel s-ar realiza conexiunea. And that might even encourage you as well in sending information to them. Poate că asta va încuraja și pe dumneavoastră mai mult să trimiteți informații periodice despre ce se întâmplă. So the last thing, and I know that it's night for you and you're going to go to bed pretty soon, but and it's just morning here, but I just want lastly say that we know that Christmas is a very important time to invite people from outside the church to come to church, to children's programs, to on Christmas Day, which this year Christmas is on Christmas Day if you celebrate the 25th of December. But I just want to știu că la dumneavoastră e seară
și veți merge la culcare în curând aici dimineață, dar vreau să mai zic un lucru. Ne apropiem de perioada aceasta a sărbătorilor în care ne concentrăm pe lucrare cu copiii. E mai ușor să invităm oameni din afară și să sărbătorim, iată, anul acesta Crăciunul chiar în ziua Domnului. So I just want you to know that we are going to really emphasize to all of our sponsors, this is an important time to pray for your pastor and for his ministry, that they can have a fruitful ministry with non-Christians and a great encouraging ministry with the members on this Christmas period. Și vreau să știți că vom încuraja în mod specific sponsorii să se roage pentru dumneavoastră în perioada aceasta, să aveți o lucrare plină de roadă cu cei din afara bisericii și o lucrare plină de încurajare cu cei din biserică. And so from all the members of the board of directors and from my wife and I, we want to wish you a very, very meaningful and encouraging Christmas period. Așa că din partea bordului director al Praise Internațional, din partea mea și a soției, a familiei noastre, vreau să vă urez o perioadă de Crăciun, de sărbători plină de însemnătate. Thank you very much. Mulțumesc foarte mult. Amen. Yeah, thank you too, Freddy. Mulțumesc și eu, fraților. Acum îmi spun eu mie că un lucru pe care îl putem face mai bine după o primă întâlnire, să știm la următoarea cam cât timp avem nevoie. Pare că mai degrabă o oră și jumătate decât o oră, dar ne îmbunătățim de fiecare dată. Haideți să încheiem cu rugăciune și să ne despărțim așa cum am început, încredințându-ne în mâna Domnului și apoi ne luăm și la revedere. Îl rog pe fratele Andy să ne conducă în rugăciunea aceasta. So we will pray and ask God's blessing to be upon us. Emmy, let me just say one thing again. I really am thankful that I got to meet the 3 new pastors. That's wonderful. Thank you. Mă bucur, ultimul lucru, mă bucur foarte mult că am apucat să-i văd pe cei 3 frați nou intrați în program. Chiar a însemnat foarte mult. Mulțumesc. Mulțumim, Doamne, pentru harul mântuirii. Mulțumim pentru harul lucrării la care ne-ai chemat pe fiecare. Și mărturisim, Doamne, că lucrarea este a Ta. De aceea vrem ca și puterea să fie a Ta. Vrem ca și cinstea și slava să fie ale Tale. Te rog, binecuvintează, Doamne, viețile noastre, familiile noastre, biserica Ta răscumpărată, oriunde s-ar afla, cu harul Tău, cu prezența și lucrarea Duhului Sfânt, cu învățătură bogată, Doamne, din Sfintele Scripturi, cu autoritate în predicarea Evangheliei, cu slujire din toată inima pentru frații și surorile implicați în lucrare. Doamne, dă-ne și suflete care să se întoarcă de la întuneric la lumină, te rugăm. Rămâi mai departe, ocrotirea noastră, sprijinul, ajutorul nostru și pentru toate îți mulțumim și te lăudăm în numele Domnului Isus. Amin. Amin. Amin.